est constitué Tarotul este constituit de 78 din cartes, 78 de cărți, 78, 78, divisées en deux parties, care 22 sunt arcanes împărțite majeures în două părți, 22 de arcane majore et și 56 de arcane minore. les arcanes majeures Arcanele majore sont au nombre de 22 sunt număr de 22, cum et sont spuneam, numérotés de 1 à 21. numerotate de la 1 la 21. Bon. Le premier Prima arcane arcană est habituellement considéré comme étant le battleur, ca fiind magicianul, valeur numéro 1. valoarea numărul 1. Et le dernier, le monde, Iar ultima, 21. 21. Lumea. Alors, Atunci, l'idée c'est ça, ideea hein, este c'est următoarea. le battleur qui part à la conquête du care monde. pleacă să cucerească lumea. Mais le battleur c'est qui? Însă cine este magicianul? C'est toi. Ești tu. C'est toi. Ești tu. C'est moi. Sunt eu. C'est nous, chaque Suntem fois noi, qu'on de est fiecare dată, au début de quelque când chose. suntem la începutul unei activități. Chaque fois qu'on est au De commencement de fiecare quelque dată chose. când începem ceva. Une nouvelle vie, de nouvelles études, un nouveau travail. Un nou serviciu. Ça c'est la réalité. Aceasta este realitatea. Et ce battleur, Acest sa magician, particularité, c'est qu'il particularitatea il a une table este devant lui că în fața lui avem o masă avec des tas d'objets sur cette cu table. diferite obiecte. Bien sûr, chacun de ces objets Bineînțeles, fiecare dintre aceste est obiecte porteur de sens. are un anumit sens. Hein, dans nos études, on essaye În studiile noastre décrypter le sens începem de să chaque objet. decriptăm sensul fiecărui obiect. C'est un jeune homme, Este un tânăr, un enfant peut-être, copil poate, qui a care un chapeau are en forme de lemniscate o pălărie în formă de lemn uscat de semnul infinitului. et qui représente Și care reprezintă son lien avec les mondes legătura cosmiques sa et avec cu l'infini. cosmice și cu infinitul. Il est El este branché. conectat. Il est connecté au monde céleste. Este conectat cu lumile celeste. Ses pieds, pieds bleus, pieds rouges, Lui, unul de culoare albastră, iar celălalt de culoare roșie, sont en lien avec sunt le în système des legătură polarités. cu sistemul polarității. Vous savez que Știți le yin-yang, il că est yin-yang bleu et rouge. este albastru și roșu. Ah, il n'est pas noir et blanc. Nu este negru și alb. Peut-être que c'est parce que Poate pentru că les anciens Chinois chinesii n'avaient pas encore l'offset ou la quadrichromie, je ne sais pas. nu aveau încă, Non. nu aveau încă culori. Oui. Nu aveau culorile exacte. Mais Însă, le yin-yang, c'est ça, c'est le rouge et le noir, c'est les couleurs fondamentales. Le rouge, culorile fundamentale, roșul, couleur culoarea de l'expression, expresiei, la couleur culoarea extravertie, extravertită, la couleur qui masculine, culoarea masculină, qui transmet, care transmite, le bleu, albastru, la couleur féminine, culoarea feminină, la couleur de culoarea réception, voilà, de réception, qu'on appelle yin hein, dans la tradition chinoise. tradiția chineză. Yin-yang. Yin și yang. Je reçois, Primesc je transmets. și transmit. Donc avec le pied bleu, il transmet. Piciorul albastru transmite. Il transmet une énergie qui vient de la terre. O energie care vine din pământ. Cette énergie circule dans tout le personnage, se connecte se conectează au plan cosmique, cu planul cosmic, on redescend dans la matière coboară din nou în materie et se redistribue dans le pied rouge. este redistribuit în piciorul roșu. On appelle ça les forces Numim asta forțele cosmotelluriques. cosmotelurice. C'est-à-dire que le battleur, Adică il a magicianul toutes les forces disponibles pour commencer son chemin. toate forțele disponibile pentru a pleca la acest drum. Non seulement il a les Nu forces, numai că are mais forța, il a les outils, il a tout are ce și qu'il faut. instrumentele, are tot ce îi trebuie. Peut-être il ne sait pas se servir de ces Poate că nu outils, știe să le folosească aceste mais ils instrumente. sont à sa disposition. Însă se află pe Comme masă chacun și d'entre sunt la nous. dispoziția lui, ca și fiecare dintre Quand on noi. vient au monde, Când venim pe lume, on a l'intelligence, avem inteligența, l'émotion, avem emoția, avem sensibilité, sensibilitatea, corps physique, avem fizicul, etc. etc. On a tout ce qu'il faut. Avem, în general, tot ce ne trebuie. Et qu'est-ce qu'on va en faire? Însă ce vom C'est notre face histoire. cu ele este o altă poveste.